la Pitești prin Nu mai am pe nimeni. Păi și atunci la ce îl trimiți în Pitești? La soră Lui mama, lui sora mea. Mă, dar tu în ce bloc stai? În blocul 2, mă, lângă ghetto acolo, chiar. Cum o cheamă maica? Tu, doamna Mariana, o cheamă maica ta? Da. Îți dau tot buchet. Pentru doamna Mariana. Mariana. Fata cum o cheamă Florine? Lucreția. Nu ghicește nimeni. Dar de unde ai Are un tot? nume mai Auzi, special. dar de unde? Cum o cheamă? Mărioara? Dar un nume special, Cum o Gica. cheamă pe mama? Păi Mărioara e nume special. Geana. Jana? Geana, nu Jana Jana? ca la vacă. Vine de la Eugenia, cea mai ieftină femeie. Asta. Geana. Lasă-mă cum să N-are supăr. treabă Eugenia. Nu e cu Eugenia, cu Așa Geana. o cheamă, Geana. Asta nebun. Geana. Eugenia, cea mai Și pe Geana. taică tu? Și pe taică tu? Silviu. Silviu? Auzi Și ce pe nume mama de... Silvia. Geana? Ia ce potrivire, opa! Aie, all you need is love. La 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 la. All you need is love. Hai mă, Florin, vreau să te întreb ceva. Păi și maică ta, Geana, tanti Geana, să uite acolo la emisiune? Acum vreau să recunosc. Mama la ora asta doar. Vreau să recunosc în direct de unde ai tu ochii aia frumoși. E 11. E chiar unul. Florin, Ăla e 11. de unde ai tu ochii aia frumoși? De la tata. La taică tău? Să-i dea Dumnezeu. Citești tu și citești, da. El este Vlăduț, știi pe Vlăduț? Oricum pe... Denisa, cu Vlăduț ai vorbit până acum? El e Vlăduț. Ăsta ai văzut, îl știi pe Ăsta văzut? mănâncă pâine Denisa, în cu 5 totul. minute să ieși în grădină, vei merge Da, în dar casa ce în fetei. 5 minute? Da, mai cât stai? e ceasul acum? De exemplu, e unul. Eu fac- Aoleu, și ne aduc alea acum, macatele alea, să dea... Păi iar schimbă Parcă. Hai că le știi? Pe alea lui Șarpe, le știi? Șarpe, dar are sărupul la mașină? Aha, le știi? Le știi, ha? Adela și cu aia la altă, nu? A fost gagica mea Adela. Ai auzit? A fost gagica mea Adela, o știi, ha? Foarte frumoasă, uite ce corp are. Nu ce a văzut la mine, că eu am văzut multe la ea. A fost gagica mea Adela. Mai poți să râd. Adela, dar erai prietenă cu Da, Adela și bună. că auzi și ce, nu știu ce a fost aia la mine, că eu am văzut multe la ea. Era fată cu minte, mă, ce ai tu, ce fată cu minte? Mie mi-a fost drag de ea, așa, ca fată bună. Corp frumos. Da. Mânarea cine a scos învârtitoarea. Noi avem multe de vorbit. Auzi? Avem materiale amândoi în emisiune. Dacă ne apucăm 2 zile stăm pe materiale, când o dă acum. Eu cu ea. Băieții mai deștepți s-au luat 2 litri. Asta așa e. Dă cu Aici ăla, ai mă, dreptate. Cine și-a luat 2 litri? Eduard, de exemplu. Corect. Da, mă, dar e bătrân. Da, dar care e ideea? Că nu l-am dus dincolo. E pus deoparte. Da. Păi, totul folosești, nu se folosești. Băi, băieți, a fost 50 de litri de ulei, să dea dracu el de ulei, s-a stricat acolo și tocmai pe ultima sticlă vă bate să fiu al dracu. Să fiu al dracu, vă bate tocmai pe de ultima bun sticlă. simț. Și ce am primit eu azi cadou de intrare în casă? Ce? Hârtie igienică. Mă, să mă, ai văzut? Ai văzut viața mea ce sărăcie aici? Ai văzut ce sărăcie aici? Să mă Auzi ce jargoane are viața mea și iubita lui dincolo, cică. Cine care e iubita mea? Ia mai dă un trandafir, mă, că asta încă ne hotărât cu să dea trandafirul. Nu, mă, nu, că ea glume că de piteștean, că așa vorbim noi piteșteani. Noi nu vorbim cu dalea, cu să ne cu iubita mea, cu alea. Noi dimineața părăcoare, Să părăcoare. deși facem declarații pe la lună, nu știi ce declarații să fac dimineața la noi acolo în Pitești. Mai Știam cu, că eu dorm dimineața. mai cu o piatră în geam, mai cu alea ce ieși din iubita mea afară. Războiul meu, mă, ce mai frumos? La mine nu se sparg geamul. Unde este? Pe la tine și e mai liniște așa puțin, nu? La tine să spar mașina cu cuțitul, când să mai îmbată lucii. Și mai am mașini la rând pe toate, nu? La noi nu Nu se... mai spune, mă, că unde fac face? și materiale. La noi e bine în cartier acolo, nu intră nimeni acolo, mai ales la jeuri la ea, cei mai uniți acolo. Hai să mă pregătesc ușor. Mai ești cu... Cât e cea? Rață mai face taximetrie? Nu știu. Nu mai face. Mai am 3 minute. Și ai zis că cunoști pe Goie? Pe cine? Pe Goie ăla de antrenor la junior. Prieten cu tine bun? Pe nu stă în H-uri sau cum? Da, acolo, da. Așa vorbesc mai jargoane, mă, mâncați jur. Așa vorbesc toți piteștenii? Da? Așa vorbesc toți piteștenii? Adică cum, o bidă croan, nu spică în hâzân, mai înălime, ce germană, ăsta e că nu înțeleg. Vorbim în jargoanele noastre, H-uri, leuri. Unde stă? Stă acolo la fabrica de bere. Acu e, a lui A, cine stă la fabrica de bere? O știi pe Iulia Tănase de la fabrica de bere? Ai că o știi? Da. Ai fost prietenă cu ea? Pe de-asta te Nu. spun. Dar așa cunoștință mică? Ce cunoștință? Te O cunoșteai? știu de la Epic, atât. Auzi ce...
Colega mea de facultate. Mapți. Ca să am putut și să întreb tot și mai pe Pitești, că asta mă interesa. Nu toți piteșenii că ăsta înseamnă că e un praf acolo, e numai... Da, bine că a venit acum ceva, da. Am mai schimbat un pic părere. Piteștii sunt oameni ca lumea, mă, nebune. Deja mă pusese pe gânduri când a venit aia, telespectatorii aia, au făcut Piteștiul, dar nu! Ai văzut? Am ieșit cu Florin de mână, s-a înhaitat cu ăla. După când ați ieșit voi apar din emisiune. Da, a arătat pe post când am ieșit? Da. Mamă, ce circa, mă. Pauză înainte să ieșiți pe ușă. A, dar a arătat când am plecat. Să ia focalul, Ca să mă. liniștească doamna. Dar culmea că a sunat o doamnă din Câmpul Lung să zic că am făcut Piteștiul de râs. Ce legătură are, nu știu. E din Argeș, nu? Dar nu faci, nu Păi grasule, și pe ce curtea de legătură... Argeș e din Argeș și stai că mai sună acum cineva. Grasule, dar cu ea, ce legătură are, nu știu, Ce aveai, nu știu. 4 mașini taxi-maxi de alea mari au venit peste noi să ne aresteze. Cu cazmale, cu sape, cu topoare, cu șiprai de la de să aruncă la ochi, de la de peralizant. Avea sabie electrică, avea coasă pe curent, ce aveai, nu știu. 30 de inci au intrat la mine în casă, 20 au stat la poartă și 20 au intrat înăuntru. Dar erau 30 cu totul. era 30 toți. Bă, ce cir, bă, emisiunea asta, mă. Asta e cea mai tare emisiune, mă, pe bune. Eu promit că dacă ies de aici, tot nu mă uit la emisiunea asta. Eu promit. El promită, mă. He, nu te uiți. Hai, Eu am cuplu. Eu n-am. Eu am. Eu am Alexandru cuplu. n-are, are 2 cupluri. Așa pupă Eu și am pe... cuplu. Eu am. Vlăduț mai. Bă, Vlăduțele. Da, eu am cuplu. Și acum. Eu am cuplu. Uite și pe Vlăduț acolo. Tu a Vlăduț acolo fără cuplu? Tu n-ai, mă, cuplu? Cătăline, unde ești, mă, tu ai cuplu? Bă, nu mai te amăgi, mă, și tu Cătăline! trăiești în vis real, Dacă dacă... vrea fata să uite și pe Cătăline pe penul că n-are cuplu. Hai Și pe bă, toți, dar- Ciprian! Ai cuplu? Ce ai zis? Tu oricum pleacă, du-te și pe păl și pe ăla că n-are cuplu. Lasă. Ce stați la pupa asta, ai dracu, ce vă place pupătoare? Când e gratis. Imediat așa. Cu fata aia pleacă. Fata a venit. Și tu vrei să pleci? Să aveți o seară frumoasă. Mulțumesc la fel. Să aveți o seară frumoasă. Dați-mi ce vreți. Mai dăm un... Ai, dai foaia? Ți-am dat 70%. Sărane. Poftim. Nu mai trebuie. Îi spui că asta e la pachet. Ia fii atent. Auzi? Îi spui că să... Ce? Așa îi spune Acolo, știi Piteștiul cum la nostru? Pitești? Femei frumoase și bărbați ciobani. Fără Caterin. Loredana. Cu L. Mulțumesc. Cu L de la, cu dublu TH. Dar nu-l desfaci, promis, da? Și pe cum te ștergi la cur și îi dai Da, șervețel? da! Miroase Da, seara înainte să doarmă. să miroasă Da, seara parfum? înainte să doarmă. Sper că nu i-a dat parfum. Să rămână, Termină-te, băi, cu ăsta. formolul tău Nu te trebuie să dai. treia cu degeta cu parfum, ai și tu parfum avutule, pricopțitule, Mă, putem trebuia să dai cu amuzele al tău, tale. mă. Îmi place deloc așa, când văd așa toată tristețe în seara asta. I-a trimis fetul un mesaj să-mi bagi mâncarea la încălzit când vin la două. Ia, auză-mă. Aoleu, și mi-am uitat mâncarea acolo. Vezi dacă ești prost? Dar oricum nu mâncam la ora. Mă, nu E mănânc. aici că el oricum nu mânca, vezi, da. Dar s-o strica acolo, se strică, a? De exemplu, și că el nu mânca. Jos acolo am pus. Nu? Până mâine la 2 nu se strică? Am pus farfurie peste oricum. Asta. Nu. Am pus o Păi tu farfurie. ai, mă, cuplu sau n-ai? Păi vrei să faci sau nu? Zi. Zi, mă. Vrea fata sau nu vrea? Ce vreau? Hai să mai mă las să mai cresc și eu, să mă mai dezvolt. Să ia focalul mâna Aduce mea, Nigeria, mă? ține ascuns învârtitoare. Am auzit și eu de fata mea, auzi, încă lucrează la stejarul. Foarte bine. Și ea și măsa, s-a angajat și măsa acum. Cine, mă? A fost iubită de-a mea la stejarul acolo, la un han. Nu, ce fată nu are?
Adică are 120 de kg. Ce mare că nu înțeleg că e mare, auzi? Nu mă, nu e mic, are 17 ani. Ce fată mare, care are 120 de kg,